Ce fetiție, oh! Nu, dar parcă e mai vioaie un pic. Da. Da. Hai. Hai. Bella. Hai, Tonia. Tonia. Ia, no. E bem. É bem. Parcă nu face chiar așa de des acum. Nu? Parcă da. Parcă azi mai bine un pic. Ce tu? Ce faci tu? În Belgia are șanse să fie adoptată și îngrijită de cineva. Da? Da. Lasă că o să vezi, Zizi, că eu nu mă las. Vine după mine, săracă. Ai, da.